Salutare și bine ai venit la un nou video cu Vaistich. Eu sunt Claudiu Roman, fondatorul acestei platforme și în acest video o să-ți explic cum să vă modificați acest profil, ce anume e important și de ce. Așa că hai să intrăm efectiv. Bun, primul lucru, în primul rând, ca să ajungeți la această pagină trebuie să mergeți și să apăsați click pe profil în timp ce ești logat ca profesor. Și în cazul în care nu ai poza de profil o să apară astfel. Ideea este ca să adaugi o poză de profil trebuie apăsat ori click, ori efectiv să fie trasă imaginea în zona asta. Aici este o imagine de test, trebuie să așteptați să se încarce. Asta e destul de important, partea asta să fie adăugată, chiar dacă e opțional, acest câmp e destul de important pentru că astfel creează o conexiune mai bună cu cursanții care se uită pe profilul tău. După care sunt câmpurile clasice de nume, prenume. Un alt lucru important este că un cursant are posibilitatea să te contacteze ori, să zic, prin formularul de contact clasic sau, adică formularul de contact clasic ar fi acesta, da? Adică să vină mail-ul cumva, va veni un mail în momentul în care ești contactat prin acest formular, sau cea de-a doua variantă ar fi să adaugi aici numărul tău de telefon, nu știu, adaug și eu un număr de telefon la întâmplare și în momentul în care adaugi acest număr de telefon, în momentul acesta, în mod automat o să apară la acest formular, dacă apăsăm din nou contactează-mă, bineînțeles trebuie să și dăm un refresh la pagină, înainte de toate, o să apară automat și acest număr de telefon. Și practic asta ajută foarte mult cursantul să se decide dacă este mai confortabil să te contacteze pe număr de telefon introdus aici, o să fac asta. În schimb, dacă cineva care poate e ușor mai timid, poate să te contacteze prin formular de contact. Important să le ai ambele variante să le ai disponibile. Mergând mai departe, este această secțiune cu handle. Handle-ul practic e practic profilul tău, pagina ta de profil. Dacă intrăm aici și apăsăm pe vezi profilul, automat o să apară, da, acest Claudiu Roman Test, acesta este handle-ul. Ăsta e destul de important și pentru SEO, să fiți mai ușor găsiți pe Google, îi ajută foarte mult să fie ceva care e ușor de reținut. Spre exemplu, în cazul meu ar putea fi ceva de genul Claudiu Roman sau Claudiu Roman Liniuț norvegiană, pentru că sunt profesor de norvegiană în profilul ăsta și automat când salvați profilul, acest handle nu o să mai funcționeze, da? Și în momentul în care cursanții vor apăsa butonul vezi profilul, automat o să apară aici Claudiu Roman norvegiană. Mergând mai departe, avem aici un slogan și biografia. Îmi dau seama că de cele mai multe ori poate fi ușor dificil să ne decidem ce anume să introducem ca slogan sau ca biografie. De aceea avem și posibilitatea de a apăsa pe butonul ăsta de generează idei, da? Apăsăm click, automat îți generate mai multe idei pe mai multe stiluri. Da, fie că ești profesor care predai mult în zona asta de business sau pentru copii, cumva apeși pe această generează idei și cumva îți generează mai multe idei pe care tu le poți folosi, ori le folosești exact pe astea, ori o altă variantă ar fi să te inspiri mai mult. Mai mult ideea de inspirație, aici ține de tine. După care partea de biografie, din nou avem posibilitatea de generează o idee, sunt mai multe idei, alegeți efectiv ce vi se potrivește. Dacă actualizăm profilul în momentul de față și dăm un refresh la pagina asta cu listare de profesori, automat a apărut și partea asta de sloganul, da, care este aici, respectiv biografia. Important este să nu fie niciun text foarte, foarte mare pentru că riscăm să pierdem efectiv cursantul. Mergând mai departe, aici avem alte setări care trebuie să le faci, sunt foarte importante. Aici, dacă există predare din asta online, da, prin Zoom și alte platforme, sau dacă se face și predare într-un oraș anume, nu știu, spre exemplu luăm din orașul Arad, da? Automat a selectat Arad, o să arăt imediat unde apare și de ce e important. Aici e tariful orar pe oră, e foarte important să spuneți chestia asta. În momentul de față, chiar dacă unii profesori sunt care, nu știu, au tariful pentru o oră jumătate, aici pentru a putea face o filtrare mai bună și să fie o claritate pentru toți cursanții,
recomand celor care au predau, spre exemplu, pentru o oră jumătate să efectiv să calculeze cât ar fi per oră prețul total. Asta e, din nou, o informație foarte folositoare pentru cursanți, spre exemplu, cineva care nu știu, poate caută un profesor cu minim 5 ani experiență, sunt alții care caută și sunt în regulă și profesori care abia au început. Sunt foarte importante aceste informații. Totodată tipurile de cursuri, dacă sunt individuale sau de grup, și nu în ultimul rând e foarte important să alegeți aceste specializări și preferințe. Adică dacă eu ca profesor predau pentru business, da, mă sunt potrivit pentru business și cumva îți iau legătura des cu companii și așa mai departe. E foarte important asta pentru că după aia eu ca și cursant, dacă sunt interesat de profesori care sunt potriviți pentru business, efectiv tot ce ar trebui să fac e să mă duc și să apăs click pe filtrarea asta și cumva să găsesc profesorii care mi se potrivesc mie cel mai bine. Și cam asta e tot ce ține de profil. E foarte important să adăugați aici datele să fie cât mai reale, da? Și motivul este că după un cursant are posibilitatea să selecteze orașul, dacă e predare online, limba străină, prețuri per oră și toate aceste lucruri, cumva ca în momentul când cineva dă de profilul pe care îl ai, să fie exact pe nevoile lui și să nu piardă timp nici cursantul și nici tu ca profesor. Și mai mult decât atât, un ultim lucru este faptul că pe lângă tot ce am spus până acum, e foarte important și pentru cei care vor veni de pe Google. Spre exemplu, da, dacă cineva o selectat, dacă ești profesor de franceză și cineva a selectat ca filtru predare online, respectiv faptul că are specializarea în examene, automat acești profesori vor fi găsiți și pe Google. Spre exemplu, în cazul nostru, da, avem profesor de franceză online pentru examene, dacă apăsăm click pe opțiunea asta, automat o să dăm de acest profesor. Da, și cumva asta ajută foarte mult și cursantul să găsească exact profesor potrivit, dar e foarte util și pentru profesor cumva, pentru că odată ce s-a adăugate toate aceste informații, dai efectiv de cursanții care te interesează. Bun, cam asta e pentru video de astăzi, sper că v-a fost util. În următorul video o să vedeți aici în stânga mea că în următorul video o să discutăm despre cum poți edita pagina ta. E foarte importantă și această secțiune, dar pentru acest video e foarte important să înțelegem de ce e important să adăugăm informațiile relevante aici, cum le adăugăm, cum le modificăm și așa mai departe. Dacă aveți întrebări, nelămuriri, puteți adăuga și în lista de comentarii, mă puteți contacta și la adresa contact@ystage.ro și cam asta e pentru video ăsta. Sper că v-a fost util și vă doresc o zi cât mai bună. Numai bine!